Schimb apartament cu 1 kg de cireșe. Dacă trecem peste prețul cireșelor, mai ales în extrasezon, aceste mici fructe sunt pline de nutrienți pe lângă gustul delicios. Nu conțin colesterol, sodiu, grăsimi și au puține calorii, fiind ideale ca gustare sau desert. Sunt doctorul Șerban Damian, nutriționist la Centrul Superfit din București, iar tu te afli pe canalul meu, loc unde vorbim pe un ton relaxat despre nutriție și un stil de viață sănătos. Trebuie să știi că există numeroase varietăți de cireșe, iar pe lângă varianta proaspătă le poți consuma și sub formă de compot, gem, sosuri, confiate, în diferite dulciuri sau sucuri. Ține cont însă că acestea din urmă au de obicei zahăr adăugat și sunt mai calorice. Rezultatele studiilor realizate pe animale și pe oameni sugerează că cireșele pot reduce riscul apariției mai multor boli inflamatorii cronice, inclusiv artrită, boli cardiovasculare, diabet și cancer. În plus, există dovezi că un consum de cireșe poate îmbunătăți somnul, funcția cognitivă și recuperarea după exerciții fizice intense. Cireșele susțin sănătatea și prin prevenirea sau scăderea stresului oxidativ și a inflamației. La fel ca alte fructe, cireșele sunt un cocktail de nutrienți și vitamine, fiind bogate în vitamina C, calciu, fier, magneziu, potasiu și folat. Sunt o sursă bună de polifenol cu proprietăți antioxidante și antiinflamatorii, dar și de triptofan, serotonină și melatonină. Majoritatea carbohidraților din cireșe provin din zaharuri naturale, însă fibrele din compoziție atenuează impactul acestora, astfel că cireșele proaspete au un indice glicemic scăzut. Situația se schimbă în cazul cireșelor confiate sau în alte forme mai procesate, unde adaosul de zahăr și deshidratarea cresc indicele glicemic, dar și densitatea calorică. Lăsând la o parte gustul excelent, cireșele au multe beneficii. Hai să le luăm pe rând. Reduc inflamația. Pe termen lung, inflamația în corp este un teren propice pentru bolile cronice. Mai multe studii au arătat că cireșele, consumate atât proaspete cât și sub formă de suc sau concentrat, au un potențial antiinflamator ridicat. Conținutul generos de antioxidanți ajută la combaterea stresului oxidativ. Polifenolii, vitamina C și beta-carotenul protejează de asemenea împotriva inflamației și susțin sănătatea generală a organismului. Îmbunătățesc somnul. Nu o să adormi pur și simplu dacă mănânci cireșe, fii fără grijă. Însă cercetările au arătat că aceste fructe, bogate în melatonină, au îmbunătățit semnificativ durata și calitatea somnului pe timp de noapte, în special la persoanele în vârstă. Studiile au folosit cireșe sub formă concentrată și rămâne de văzut dacă fructele proaspete au aceleași efecte. Contribuie la sănătatea cardiovasculară. Prin conținutul de polifenol și potasiu, cireșele sunt de ajutor la scăderea tensiunii arteriale, un factor important pentru sănătatea inimii și prevenirea bolilor cardiovasculare. Consumând cireșe proaspete, beneficiezi și de fibre, care contribuie la scăderea colesterolului. În general, inima iubește o dietă bogată în fructe și legume, alături de alte alimente dense în nutrienți și cu puține grăsimi saturate. Ajută la refacerea după efort. În mai multe studii, concentratul de cireșe sub formă de suc sau pudră a îmbunătățit rezistența participanților la efortul fizic, efect pus pe seama proprietăților antiinflamatorii, antioxidante și de creșterea fluxului sanguin pe care le au aceste fructe. S-a mai constatat accelerarea recuperării musculare, reducerea durerilor musculare induse de efort și prevenirea pierderii forței la cicliști și la alergători de maraton. Așadar, dacă vrei să-ți micșorezi timpul de refacere după efort, fă o oprire la piață după antrenament. Ar putea reduce riscul de cancer. Includerea de fructe și legume în alimentația zilnică este o formă foarte bună de protecție împotriva unor tipuri de cancer. Cireșele, prin antocianine și ceilalți antioxidanți, dar și prin conținutul de fibre, sunt foarte valoroase în prevenirea și lupta împotriva acestei boli. Totuși, este nevoie de mai multe studii pe subiecti umani pentru a determina cu claritate efectele anticancer ale cireșelor. Ameliorează simptomele de artrită și gută. Reducerea stresului oxidativ și a inflamației are efecte pozitive și asupra artritei și gutei prin scăderea nivelului de acid uric. Există și situații în care cireșele sunt contraindicate. Ele pot cauza disconfort digestiv la persoanele care suferă de sindromul colonului iritabil și urmează dieta Low FODMAP. FODMAP denumește o clasă de oligozaharide fermentabile, dizaharide, monozaharide și poliol, carbohidrați cu lanț scurt pe care intestinul subțire nu îi absorbe bine. Alimentele din categoria FODMAP pot produce neplăceri intestinale chiar și la persoanele sănătoase, însă problemele sunt mult mai rare în cazul acestora. Poate te întrebi cum să consumi cireșele. Cel mai simplu, le mănânci crude, dacă ai noroc, direct din pom. Însă le poți servi și cu iaurt sau brânză proaspătă, fulgi de migdale și nuci pentru o gustare mai consistentă.
Se potrivesc de minune la o salată de fructe, iar cei mai îndrăzneți în ale gastronomiei le pot savura chiar și într-o salată cu legume, sărată, sau pot prepara un sos de casă pentru friptură. Și desigur sunt excelente în tarte sau prăjituri. Dar poți să mănânci cireșe dacă vrei să slăbești? Unele voci susțin că cireșele, la fel ca celelalte fructe, au mult zahăr și de aceea ar trebui să le excluzi din dietă dacă vrei să slăbești. De fapt, le poți mânca fără probleme chiar dacă ți-ai propus să slăbești. Ce contează e să nu exagerezi cu cantitatea. 100 de grame de cirește proaspete au 63 de calorii, în timp ce sub formă confiată pot ajunge la 290 de kilocalorii. Cireșele se numără printre acele fructe care te fac să uiți de tine când le mănânci. Așa că recomandarea mea este să nu le mănânci direct din dita mai castronul, ci să spui într-un bol mai mic o porție sau 1-2 pumni de cirește ca să nu te trezești că ai dat gata 1 kg fără să-ți dai seama. Sper că aceste informații ți-au fost de folos. Dă-mi un like și nu uita să te abonezi.